Și dacă nu vrei pălincă, îți aduc vin. Nea Vasile, nu mai stărui, că nu-mi trebuie nici vin, nici pălincă. Ai văzut bine că deja eu ieri n-am mai fumat. Nu mai îmi trebuie nici să fumez, nici să beau. Dar nu-mi trebuie nici să mănânc astăzi. Nu știu mâine ce se va întâmpla. Deci dumneavoastră, cu alte cuvinte, ne spuneți că din momentul în care ați simțit acea curentare în ziua precedentă, ați simțit o transformare care vă făcea să fiți mai sensibili, vă făcea să plângeți? Pe loc, da, tocmai. Da, tocmai așa s-a întâmplat. Și în momentul când ne-am spălat, ne-am șters, după ce am vorbit cu Nea Vasile, am zis fratele meu, Ioane, vino să mergem acasă. El din nou, proprietarul, la mine poți să lucrezi, Gavrile, și astăzi, cu toate că e sărbătoare, că eu sunt comunist. Nea Vasile și eu sunt comunist, dar nu lucrez, nici dacă îmi plătești cât costă casa de metale. Eu vreau să merg acasă. Ioane, dacă vrei să vii, vino, dacă nu, rămâi aici. Păi vin și eu, nu te las să mergi singur. Că nu știu ce se poate întâmpla cu tine. Nu se întâmplă nimic cu mine, nu mă doare nimic, Ioane. Nici nu se întâmplă nimic. Merg acasă cu singurul scop. Ăsta mi-e scopul, să citesc Biblia. Aceasta mi-e dorința, să citesc Biblia, să cunosc și eu adevărul și să mă rog să fiu iertat. Vreau să fiu iertat, Ioane. Tu dacă vrei, vino, dacă nu, rămâi aici. Fratele meu a venit cu mine, ne-am suit pe biciclete și ne-am dus din Cozliciul în Marca. Când am ajuns acasă, soția, când m-a văzut, s-a mirat și m-a întrebat: ce s-a întâmplat, Gavrile? Așa ești de palid, parcă ești văruit, așa ești de alb. Nu știu, Florica, am zis către soția mea, eu nu mai am poftă să mănânc. Eu ieri n-am mâncat, n-am băut și n-am mai fumat. Bine ar fi, mi-a zis soția, dacă n-ai mai fumat și n-ai mai bea. Dar am făcut, zice, am tăiat o rață și fac supă acum de dimineață să mâncați. Fă ce vrei să mănânce Ion, dar mie nu-mi trebuie. Uite, Ion m-a rugat să-i ajut să-și repare bicicleta, îl ajut să-și repare bicicleta și după aceea îmi văd de treaba mea. Deci scopul meu asta era să merg în casa mare din sus, pentru că aici locuiam în bucătărie. Și acolo să citesc Biblia, să cunosc adevărul. Ăsta mi era scopul. Și să mă rog să fiu iertat. Dar fratele meu m-a rugat să-l ajut să-și repare bicicleta. I s-a defectat la torpedou acolo puțin și am fost de acord cu el, am ieșit în fața bucătăriei, m-am așezat pe un scaunel cu fața spre casă, unde repede am desfăcut torpedoul și l-am reparat. Am reparat și după ce am reparat, imediat am simțit, deci era dimineața, ora 7:30, imediat am simțit și eu și fratele meu că vine un aer cald peste noi dinspre casă. Deci eram în fața casei, casa mare era în față. După aerul acela cald, îmi spune fratele meu că și pe el arde la față. Și a pus mâinile amândouă, și el și eu, pe față. Și îmi zice fratele meu, probabil că în casă arde ceva. Măi, Ioane, dacă ar arde ceva în casă, vezi, geamurile sunt descuiate, ușa e descuiată, are și fum, dar nu cred că arde nimic. Totuși fratele meu, ca să convingă, a fugit în casă să vadă că arde ceva sau nu. De unde vine aerul acela cald dimineața când noi eram la umbră, în fața bucătăriei, cu fața spre casă? De unde vine așa aer cald că ne ardea la față? Și zice fratele meu către mine, zice, probabil că vine din iad. Că tu ai zis că acum crezi că este iad, acum crezi că este rai, acum crezi că este Dumnezeu și până acum zice, către tot aceia care ziceau, ai zis că sunt nebuni sau proști. Acum tu crezi că este rai. Ioane, cred că curentul acela, cred că acela m-a transformat să cred că există. Și acum știu ce a fost curentul acela. Acum nu mai zic că a fost un curent. Acum zic că a fost Duhul lui Dumnezeu care m-a convins. Și Duhul lui Dumnezeu doresc acum să convingă lumea întreagă. Pentru că eu nu doresc să ajungă nimeni în iad. Doresc orice om care este în viață să ajungă în rai. Acolo unde este Iisus Hristos și Dumnezeu. Și pentru aceasta trebuie încredere și credință. Să ne dea Dumnezeu la toți încredere și credință cât trăim pe acest pământ. La un moment dat, fratele meu fuge în stradă să vadă nu cumva arde în vecini, la cineva. Vine înapoi repede și îmi zice, nu arde la nimeni.
Dar dacă tu te-ai vedea cum ești la față, îmi zice fratele meu, zice, tu parcă ești văruit. Ioane, nu știu cum sunt la față, dar așa mi-e de somn acum, că așa nu mi-a fost de când sunt. Te doare ceva? Nu mă doare nimic, Ioane. Dacă te doare ceva, hai să mergem la dispensar. Cum să merg la dispensar, Ioane? Dacă merg la dispensar, mă întreabă doctorița, ce te doare, Nea Gavrilă? Și eu să-i spun, nu mă doare nimic, doar mi-e somn. Poți să-mi spună, du-te acasă, te culcă. Ori... Dormiseți o seară înainte, nu? Da, sigur. Am dormit normal. Sigur. Ori soția vine și îmi spune, veniți în casă și mâncați. Uite, acum e gata mâncare, haideți și mâncați imediat că termin mâncare. Am zis, Florica, mie nu-mi trebuie să mănânc nimica. Nici dacă o fi cea mai bună mâncare din lume. Mie te rog frumos să-mi desfaci patul, să mă culc, că așa mi-e de somn și cred că eu mor imediat. Cum mori? Cum să mori? Florica, eu simt că mor. Simt că deja mor. Și așa mi-e de somn că deja îmi vine să leșin. Deși am dormit azi noapte, dar așa un somn îmi vine că parcă îmi vine să leșin. Dar îmi zice soția, dacă te doare ceva, așa cum a zis Ion, duceți-vă la dispensar. Sau dacă vrei, hai că vin și eu. Florica, nu pot să merg la dispensar, că doctorița o să-și facă impresii greșite de mine. Eu nu mă duc, eu vreau să mă culc. Cum să te culci și tu să mori, că zici că vrei o să mori? Eu nu vreau să mor, dar cred că o să mor. Du-te culcă de pătuțul fetei și când te trezești atunci mănânci și tu. Și acum o să mănânce Ion și copiii. Bine, Florica, faceți voi ce vreți, desfăm patul fetiței să mă culc atunci, dacă nu vrei să-mi desfaci un pat. Păi culc, lasă-te pe pătuțul fetei acolo, fetița care avea 4 ani, avea pătuțul într-un colț acolo, m-am lăsat pe pătuțul ei, pe spate, cu mâinile pe piept și deodată am văzut din stânga că apare un om înalt care zic eu la aprecierea mea că nu l-am măsurat cu metru. Eu zic că avea 7 metri înălțime. Avea o față lungă, albă ca zăpada. Avea un păr parcă era sârmă zincată. Avea niște ochi roșii, dinți roșii. Costum, mi se părea că e tablă înfocată pe el. Nu orice costum așa. Parcă era un costum din tablă înfocată pe el. Și cu mâini la spate vine lângă patul meu și îmi zice pe nume, Gavrile, știi cine sunt eu? M-am uitat la el așa, zic, nu știu. Eu n-am văzut niciodată în viața mea așa un om înalt de 7 metri. Și am strigat la soția mea. Soția era dincolo în bucătărie. Florica, vină repede în casă. Uite, a venit un om mare aici. Eu n-am văzut așa un om de când sunt. Uite, omul ăsta îmi spune că, Gavrile, știi cine sunt eu? Mi-a zis omul acesta. Eu am zis către el că nu știu. Și el mi-a spus, eu sunt diavolul sau moartea, cum vrei să-mi zici? Am venit după tine. A venit soția în casă și mi-a zis, tu aiurezi? Ce prostii vorbești tu aici? Că aici nu-i nimeni, nu ai eu și tu. Și uite, nu văd pe nimeni. Și Ion dincolo, și copiii dincolo. Dumneavoastră, în momentul acela, de fapt, nu, erați treaz, erați conștient. Eram treaz, ca acum. Da, nu dormeați. Și cum să dorm? Eu stăteam pe pat, nu dormeam, sigur. Și vorbeam cu soția. Dar cum a venit soția lângă patul meu, diavolul s-a tras la picioare. Și de acolo mă privea și scrâșnea din dinți. Și fratele meu a luat un cuțit și mi-a zis, hai, lasă dacă e aici, dracu, zice, uite, a luat cuțitul ăsta mare cu care începem pita și bagă cuțitul în el. Îi rup eu coarnele, nu mă arată-mi unde e. Păi uite, Ioane, acum e la picioare. Adinor a fost lângă mine și cum a venit Florica aici, s-a tras la picioare. Și uite acum de acolo, acum uite cum a venit un lăuntru, râde. Fratele meu se duce acolo la picioare și îl caută, pe diavolul acolo. Și Gavrile, eu nu simt nimic. Eu pipă aici, cu mâinile, dar nu simt nimic, numai aer. Nu văd nimic, nu aud nimic. Eu pe tine te văd. Și fratele meu se uită la mine în pat și atunci mă întreabă fratele meu, Gavrile, tu ne vezi pe noi? Eu atunci am observat că eu vorbesc cu ei și deja nu mai văd. Zic, Ioane, acum sunt convins că mor. Ioane, ai grijă de Florica mea și de copiii mei.